De câte ori ai auzit expresia dacă vrei să muncească mai mult, plătește-l mai bine? Pare logic, nu? Dar, ce-ar fi dacă ți-aș spune că banii sunt doar vârful icebergului? Astăzi descoperim de unde vine cu adevărat motivația și de ce salariul e doar o mică parte din poveste. Salariul e important. Îți oferă siguranță, confort și acces la resurse. Dar, odată ce nevoile de bază sunt acoperite, efectul lui asupra motivației scade drastic. Psihologii numesc asta legea randamentului descrescător. Mai simplu spus, prima mărire te entuziasmează, a doua, mai puțin, iar a treia devine deja normalitate. Studiile arată că motivația reală vine din 3 factori principali. Autonomie, libertatea de a alege cum îți faci treaba. Măiestrie, dorința de a deveni din ce în ce mai bun. Sens, sentimentul că munca ta contează pentru ceva mai mare decât tine. De exemplu, un programator care primește libertatea să aleagă soluția tehnică se simte valorizat. Un profesor care vede progresul elevilor săi nu mai are nevoie de bonusuri ca să continue. Un medic care știe că salvează vieți nu are nevoie de motivație externă zilnică. Îți dau un exemplu real. Un angajat a fost întrebat de ce lucrează peste program, deși nu e plătit suplimentar. Răspunsul lui a fost: pentru că știu că ceea ce fac ajută mii de oameni. Și asta nu se plătește cu bani. Aici e cheia. Motivația adevărată nu vine din exterior, ci din interior. Din cine ești și ce înseamnă pentru tine munca ta. Deci, motivația nu vine din salariu. Vine din sens. Din autonomie. Din progres. Din recunoaștere. Salariul poate deschide ușa, dar nu ține motorul pornit. Și dacă vrei să știi care e cel mai puternic instrument prin care poți motiva pe cineva fără bani, îți dau un indiciu. Se află în felul în care vorbești cu oamenii. Abonează-te, pentru că în următorul video discutăm despre comunicare. Și crede-mă, va schimba tot.